Chiar dacă incubatorul câștigă din ce în ce mai mult teren, folosirea cloștilor pentru clocirea ouălelor rămâne des folosită, mai ales în mediul rural. Pentru a avea capacitate de producție este necesar să știm câte ouă se pun sub cloșca găină. Acest aspect a fost intens analizat de cercetători pentru a perfecționa funcționarea incubatoarelor. Cel mai bun indicator privind rezultatele obținute îl reprezintă procentul de ecloziune, care este valoarea exprimată în procente a numărului de pui obținuți din numărul de ouă puse la clocit. În cazul gospodărilor de la țară, unde oamenii nu au condițiile perfecte și nici hrana cea mai bună pentru găini, este de așteptat ca procentul de ecloziune să fie mai mic. În condiții normale, procentul de ecloziune este de aproximativ 70-80% pentru ouăle de găină, 60-70% pentru ouăle de curcă, 65-70% pentru ouăle de rață și 45-65% pentru ouăle de gâscă. Câte ouă se pun sub cloșca găină și cum sunt alese ouăle? Înainte de a pune sub cloșcă ouăle, acestea trebuie verificate și alese după anumite criterii. Astfel, ouăle pentru incubație, spre deosebire de cele pentru consum, trebuie să fie fecundate. De aceea trebuie să fiți siguri că găinile au fost crescute împreună cu masculii, într-un raport de aproximativ un cocoș pentru 10-12 găini. Ouăle puse sub cloști trebuie să aibă mărime medie, deoarece din ouăle prea mari sau prea mici se obțin mai puțin pui. Greutatea medie a ouălor bune pentru clocit trebuie să fie de aproximativ 50-60 grame, iar numărul acestora variază, în funcție de găină, între 15 și 20. În cazul ouălelor de curcă, greutatea medie este de 70-80 grame, cele de rață 60-70 grame, iar cele de gâscă 120-160 grame. În ceea ce privește forma ouălelor, acestea trebuie să aibă o formă normală, adică un capăt mai ascuțit și celălalt mai rotunit. Ouăle cu formă alungită dau rezultate mai slabe. Ouăle bune pentru clocit trebuie să aibă coaja normal constituită, netedă pe toată suprafața oului, curată și întreagă. Cum se aleg cloștile găină? Păsările domestice clocesc ouă provenite de la specia căreia îi aparțin, dar și de la alte specii. Spre exemplu, găinile și curcile pot cloci și ouă de rață. Găinile locale și cele din rasele mixte clocesc bine și apoi îngrijesc bine pui. Pentru alegerea unor cloști bune, după ce se constată semnele specifice comportamentului de clocit, trebuie văzut dacă păsările puse pe un cuib cu câteva ouă rămân pe cuib 24-36 de ore și dacă, după ce ies pentru a se hrăni, se grăbesc să se întoarcă la cuib. Încăperea în care se amplasează cuibarele pentru clocit trebuie să fie izolată de restul păsărilor și a altor animale. Aceasta trebuie să fie întunecoasă și să permită menținerea unei temperaturi a aerului care să nu depășească limitele valorilor de 14-22 de grade Celsius. Îngrijirea cloștilor și a cuibarelor. O cloșcă, de obicei, refuză să părăsească cuibarul câte 1-2 zile. De aceea, trebuie ridicată cloșca de pe cuibar, ca aceasta să nu se zbată și să nu spargă ouăle. Recomandarea este ca operațiunea să se facă de 2 ori pe zi, asigurându-se cloștilor hrănirea, defecarea, dar și posibilitatea de a-și dezmorți picioarele și aripile. Reguli aplicabile la ecloziune. Ieșirea puilor din ouă este cunoscut sub denumirea de ecloziune. La ouăle de găină, din momentul în care puiul ciocnește coaja, sfârșitul zilei a 19-a sau începutul zilei a 20-a, și până la ecloziune trec aproximativ 14 ore. În perioada de timp ce se scurge din momentul ciocnirii și până la ecloziune au loc 2 procese biologice privind rețeaua de vase de sânge și retragerea în cavitatea abdomenului a gălbenușului. De aceea, nu este indicat să interveniți în intervalul de timp dintre momentul ciocnirii cojii și eclozare.